Bună! Bună! Mă bucur să te văd, Ilia Popescu, de la Five to Go, așa ești cunoscută pe internetul românesc. Da. Ai conținut propriu și al altora, nu doar eu, de vreun 1.000.000 de afișări în total. Ai apărut în ziare online, ai apărut la televiziuni. Da, sunt celebră la mine în oraș. Da, ești celebră, cred că și în afara orașului. Și nu doar. În rețeaua Five to Go sigur ești celebră, pentru că ai fost cea care a făcut rețeta asta populară. Da, prima din provincie, să zicem așa. Da. Prima din provincie, dar prima faimoasă. Prima faimoasă, da. Din toată Datorită ție. Și datorită ție, că dacă făceai impresie proastă, nu conta că te laud eu. Da, datorită poveștii, de fapt, că povestea sună foarte bine și a prins. Tot despre povestea ta vorbim, eu știu și oamenii apropiați ție știu că tu ești foarte pasionată de zona asta de cosmetică. Cred că orice fată e pasionată. Dar nu orice fată prepară produse bune din chestii naturale și dă și altora și eu zic că-s bune. Adică tu ești mai mult decât o utilizatoare. Da, așa ești e. o creatoare de cosmetică. Sunt o creatoare de cosmetică în devenire, să zic. Da, în devenire. Pentru că toată lumea, nimeni nu dă vârsta. Da. Eu am 36 de ani și chiar mă mândresc cu vârsta mea. Nu arăt, da. Și toată lumea îmi spune, bă, dar ce faci? Iar eu de când eram mică, îmi făceam tot felul de chestii acasă, de scraburi, măști pentru față, cu ou, cu făină, cu bicarbonat, adică rețetele astea. Și de unde le-ai luat? De la părinți? De la bunici? De la bunica, din cărțile vechi. Okay. Găsești peste tot. Sau pur și simplu încerci. Știi că zici, bă, am ăla în casă, am bicarbonat, am unul, hai să vedem ce facem. Știi ce facem cu el. Și am observat, am avut o perioadă în care îmi cădea părul foarte tare. Și foloseam ulei de ricin și ou. Genială masca pentru păr. Serios? Genială, da. Să te dai cu omleta în cap? Da, da, e foarte bine. Șamponul de urzici, zeama de la urzici. Da? Știi, când faci urzici, e bine să bei zeama, să te speli cu ea pe cap, da. Mie îmi place când nu mă simt bine și îmi pică părul să beau vin și să mănânc porc bine prăjit. Mi se pare cosmetica stomacului meu e mulțumit. Fii atent, am aici vreo 10-15 reclame la produse cosmetice din comunism. Și le-am ales pe cele din comunism, din perioada regalistă, pentru că în perioada regalistă naiba știe ce conține. Da. În comunism știm că, dat fiind că erau acele cooperative de cules plante medicinale, oamenii erau îndemnați să cunoască plantele, să le utilizeze, să prepare. Erau foarte multe produse din genul celor spuse de tine. Și sunt curios dacă vreuna din reclamele astea o să-ți aduc aminte de ceva, de copilărie, de ce avea mama în noptieră, de... Dar mie nu vine să cred că am revenit cumva la produsele alea vechi. Pentru că acum avem o varietate foarte mare de produse scumpe, high class, tot felul de glamour. Dar nu au efect. Nu au efect, sau nu au efect așa pe termen lung. Și cumva ne-am întors la lucrurile simple. Să preparăm noi în casă, ușor, urzica, bicarbonatul. Păi sunt mai multe motive. Unul, cel mai important într-o țară ca România este prețul. Eu cred că din Dubai nu-și bat capul să prepare singur, că își permit orice cremă. Au bani. Da. Românii n-au mereu bani și tu ai zis că unele creme sunt foarte scumpe. Sunt, da. Doi, dacă un comerciant mare, nu știu, L'Oreal, ar pune în cutie aia crema să-ți dispară ridurile, n-ai mai fi clientul lor 10 ani. Ai cumpărat o cutie, nu există așa ceva. Deci îi pun tuții. Și atunci ajungi, unele, nu mai zic că unele de dreptul nocive, că sunt prost preparate. Sau foarte multe sunt, foarte multe sunt. Da. Sunt substanțe toxice și rele pentru... În majoritatea, 99% din ce avem noi pe piață. Asta e foarte rău. Da, foarte rău. Și provoacă tot felul de alergii, boli. Adică poți să te trezești, te dai cu o mască pe față să te trezești cu vreo alergie. Sau te trezești cu bube. Traian Băsescu. Eu am pățit. Da? Am pățit de foarte multe ori, da. Ok. Bube pe corp, pe față. Și te-ai vindecat cum? Adică au trecut de la sine? Sau n-au trecut de la sine. Du-te la doctor, fă tratamente, ia pastile, adică... Dar am știut că de la crema respectivă. Crezi că asta din comunism creau aceste probleme? Eu cred că nu. Nu, pentru că erau mai naturale. Da, noi nu aveam o chimie cosmetică avansată și atunci efectiv se lucra cu extracte de plante și o să ne uităm pe ele. Vin toate din China. Da. Nu știu, înainte poate avea bunica în curte și punea la macerat vreo plantă. Dar de unde au ajuns învățăturile astea la bunica ta și la mama ta? Crezi că era o chestie ținut de românism? Adică cum te învăța să speli rufe, să tai porcul? Sau... Trebuiau să facă ceva, să se dea probabil cu ceva pe față și cumva au creat acolo. Au experimentat. Hai să vedem cum iese. Și nu știu dacă ai observat,
eu observ la bunica mea, are un ten impecabil. Da? Și dacă văd doamne pe stradă și acum 70, 80 de ani, 60 de ani, băi, arată excelent. Deci în afară de riduri, tenul e perfect. Perfect, dar gâtul e totul extraordinar și te gândești cum. Era vorba și de alimentație și asta contează foarte mult. Da. Dar eu am și acum acasă lapte doină. Este genial. Să știi că l-avem și pe aici. Serios? Da, oscilar. Uite, începem cu Tenapin. O soluție de față din plante medicinale, polen și lăptișori de matcă. Nu știu ce care există și acum. Avem produsul ăsta? Apidermin se numește, dar este loțiune cu lăptișori de matcă și polen. Și e bună? Este foarte bun. Dar foarte multă lume folosește produsul ăsta. Și laptele doină la fel. Adică dacă sunt mai bune decât cele mai scumpe creme. Foarte tare. Pentru că e totul foarte simplu. Și natural. Și natural, da. Cât se poate de natural în zilele noastre. Da. În perioada aceea, cu siguranță, erau mult mai naturale decât acum. Deci, dar uite că nu, vitamina B1, B2, B6, biotină, acid folic, adică nu au mare lucru. Păi dacă ne uităm acum pe o cremă scumpă, ingredientele sunt peste 20. Am înțeles. Dar lucruri pe care nici măcar de care n-ai auzit, adică tot. Probabil și un conservant, ceva pentru onctuozitate, ceva sigur, pentru. Sigur. Da. Eu să știi că porcul are vitamina B2 și C. Da. Pot să mă frec o felie de porc pe față? Crezi că ar conta? E foarte bine să mănânci slănină. Am înțeles. Ok. Bellatrix Formula 2, cremă hidratantă de zi, cremă hidratată de zi pentru ten gras și cremă emolientă de noapte. Da. Mama se dădea pe față cu ceva, dar niciodată n-am fost curios. Mama era o femeie foarte simplă, muncea de rupea, dar țin minte că seara se ducea la baie și se măscărea cu ceva pe față. Cu lapte, lapte de capră, lapte de vacă, cei de mușețel, să te dai așa pe față, să stai o jumătate de oră, tu știi ce ten ai? Da? E extraordinar. Uite, de asta n-am auzit. De Bellatrix. Da. Bellatrix mergea la export masiv. A venit în urma Gerovitalului, după ce România a inventat Gerovitalul. Gerovitalul nu mai zic, care merge și acum, merge de rupe. Ok. Vopseaua cremă cromoplatin, care prezentă 8 culori, conține pudră, pulberi micronizate. Uite, era bine, dar nu mi-am dat seama să aduc o cremă ca să vedem diferența, pentru că aici sunt foarte puține ingrediente, tocmai pentru că erau naturale. În schimb, acum, nu știu dacă mi-e ceva prin geantă. De zeci de ingrediente. Zeci, foarte multe. Și unele, repet, nici n-am auzit de ele. Vopsea pentru păr. Uite ce simplu era totul. Foarte mișto. Lux era un săpun. Mie mi-e frică de femeia din reclamă, să știi. Apă de colonie, cristal, ruj de buze. În cutia aia ca o solniță ce? Cremă? Care? Asta? Da. Pudră. Da. Pudră pentru față. Da. Adică să nu lucească ten. Să fie așa compact. E urât pentru o fată să ai sebumul, nu știu, ieși la suprafața pielii. Păi dacă îmi dai cu cremă, nu strălucești? Adică... Da, te dai cu cremă și apoi tapotezi cu pudră. Tapotezi cu pudră? Doamne ferește! Uite cremele de litoral. Te-ai îmbrăcat ca fetele alea 3 și te-ai duce într-o barcă? Da. Serios? Da, m-aș duce. Foarte mișto. Uite, chiar foarte drăguț. Nu se vede chiar. Nu se vede. Da. Și produsele de acolo, recunoști vreunul? Five to go. Da. Nu. Regreta. Nu, zic eu. Egreta. Măi, Pisi, nu mă încurca. Uleiul, creme, loțiuni, șampoane. Nu, astea nu le știu. Miraj București. Uite, hai să discutăm. Câte feluri de produse cosmetice folosești? Ai un ulei? Eu sunt foarte simplă. Adică ai ulei, cremă, pudră, tapotator și ce dracu ai mai zis tu pe aici? Loțiune, emulsii. Care e diferența între emulsie și loțiune? Nu-s două maclavaisuri la fel? Emulsia te dai să te cureți, dar după care te dai cu loțiune. Știi, loțiunea e mai grasă. Nu, eu nici n-aș putea să trăiesc făcând toate lucrurile astea. Astea Zic, parcă vopsești o mașină de 5 ani. Dar sunt fete, așa ar trebui să folosim. O bază înainte să te machezi, un contur de ochi, contur de buze, după care se dai cu o pudră, după care se dai cu iluminator aici, să fie tenul mai nu știu cum, să te dai cu bronzer aici ca să ți se alungească fața. Fii atent aici. Reclamă. În magazinele cooperative de consum s-au pus în vânzare produse alcătuite din praf de ou, amidon și plante medicinale. Ăștia nu face o mâncare? Ovoderm și ovo... Mască de față. Mie dacă îmi pui amidonul din cartofi cu praf de ou, eu văd omletă ce au făcut ăștia. Bicarbonatul, adică că tot ce folosim noi în bucătărie, totul se poate pune pe corp.
Serios? Aproape tot, da, aproape tot. Pe mine se pune carne. S-au pus niște kilograme de... Pătrunjelul este excelent, Da. dar de fapt nu pătrunjelul că îl tai și îl pui, nu știu, îl lași la macerat, îl amesteci cu miere. Spune-mi ce înseamnă macerat, pentru liniștea creierilor mei. Adică îl fierbi, poți să-l fierbi, Așa. da, și îl lași câteva zile să se înmoaie foarte bine planta respectivă. Ok. Sau poți să lași planta să se usuce afară. Mai țin minte când puneau bunicii pe un ziar sau ce mișto ceva. miroase. Da. Se usucă și apoi îl freci cu miere, cu ulei de măsline, cu ce vrei tu. Artă reclamă de mărțișor se vorbește despre ce cadouri poți face unei doamne. Vorbim de anii 80. Creme de față, pudre compacte, fond de ten, far de obraz, far de ploape, far de obraz, rujuri de buze. Mă scoate din minți că au ruji de buze. Există mai multe feluri de ruji decât de buze? Nu. Da, există blush-ul, unde te dai aici pe pomeți. Este tot un fel de ruj. Da, Și pudră compactă ce înseamnă? E un săpun și lasă dâre pe mine ca o cretă? Da, un fel E o de cretă? săpun. Mă dau cu cretă pe Nu cap? e o cretă. Nu. Vrei să-ți arăt? Nu. Nu. Ok, bine. Nu vrei. Ce să fac? Rujuri de buze Bellatrix Margareta. Am auzit de rujul ăsta Margareta și cred că știu și cum arată. Îl mai are mamaie și acum, Nu cred. dar are capacul, da, tu stai seama de atâția ani. Dar s-a dat doar de Crăciun, probabil. Probabil, da. Și mie nu vine să cred că, uite, tot ce povestim noi acum, îți dai seama ce dichisite erau femeile? Da. Mi se pare, pentru că ele nu aveau atunci timp, ele culegeau porumbul. Și munceau la fabrică și Da, ai dreptate, pentru că am o droaie de poze vechi și tu știi, în care femeile arată foarte bine. Da. Fără să fie avut bani de Da. Acum styling și tot de felul filtre, foto și nimic, adică Nu există așa ceva. Și acum tot felul de tratamente de astea, ultima generație, care nu la livrează. față, la botox, acid hialuronic. Nu, înainte nu exista așa. Da. Și uite că arătau foarte bine femeile, foarte bine și erau îngrijite. Crema contra punctelor negre Sanda, crema cu stimulator biologic complex Sanda, crema astringentă Sanda. Îți dădeai cu Sanda în toate felurile. Îmi amintesc de Sanda tot de la bunica mea. Da? Și, repet, chiar cred că am văzut acum ceva timp la ea o cutie. De atâția ani. Cauți pe acolo, poate vezi ce scrie pe cutie. Da, Poate da, fi ce conține. da. Și foarte bune, că mama îmi povestea de lucrurile astea. Mama, uite, foloseam asta, dă-te și tu, hai să încercăm. Și, repet, mama are un ten excepțional și are 78 de ani. Am ajuns și la preferatul tău? La tipul Doina? Da. Îl Da, asociai arată- cu astfel de tipă? Nu cred, nu știu, tipa asta pare cam Mirată? dură, așa, nu știu, se uită într-un fel. Dar laptele Doina, cu orice m-aș da pe corp, pielea mea este uscată. Ok. Laptele Doina, excelent. Și este 9 lei. Pisi 9 lei. Și un lapte de corp de firmă, cât costă? 100? 2? Am dat și 500 de lei pe o cremă. Ok. Am dat și 1000. Adică, tu înțelegi ce Deci tu ai diferență? ajuns în punctul ăsta Am după ce încercat ai toate- experimentat premium. Da. Și chiar ești sigură că astea sunt mai bune ca alea? Sunt sigură Pentru că le-am tine. testat pe pielea mea, sunt bune pentru mine, da. Și Dacă ai fi un om de imagine și ambasador, Crainic TV la ProTV, ai avea curaj să-ți faci make-up-ul cu genul ăsta de produse sau Bineînțeles, ai da. merge pe mâna stilistului? nu, dar eu folosesc și acum Gerovital. Ok. Sunt niște produse de la Gerovital foarte bune și îl avem și aici, cred, nu? Nu mai știu. Nu? Parcă Da, a fost da, a Gerovital. fost, da. Dermin. Termin, uite, Mască emolientă cu extract de sunătoare mușețel, astringentă cu roșii, castraveți și nămol sapropelic, Doamne. complex de alge marine. Știi Deci, ce fac vara când sunt roșiile? Uite, așa mă dau pe față. Deci Serios? roșia este excelentă, închide porii, dacă ai bubițe, coșuleți. da? Excelentă e roșia, da. Adică la următoarea salată să-mi bag și fața în borcanul ăla? Da, castravete. Întotdeauna când ai un castravete îmi pun aici. Da? Tu n-ai văzut? Da, n-am. Ai și tu, fată, nu făcea chestia asta? Da, cu Dacă credeam că e capacul joacă, de la credeam că se castravete. lipește și atât. Nu, ți se relaxează fața, nu știu, e... Stai că în filme stau femeile cu masca și cu Da, și la ochi. castraveți. Da. Știi că aici, dacă îți pui o bucățică de castravete, pentru Cearcăne? cearcăne, da. Înțeles. Pentru luminozitate. Ultima, creme de toaletă Magnolia Doina Nutrin, dar Clash Litoral. Da, Deci uite, vezi, doi. produsul de care zici tu că e atât de bun este o cremă de toaletă, o loțiune de cum se numește? O loțiune, da, înainte se numea cremă de toaletă. Probabil crema de toaletă, faptul că nu e atât de grasă Ok. și e foarte fluidă. Și într-adevăr așa este și laptele Doina. Eu mă dau pe față, pe corp, este bun la orice. 9 lei. 9 lei. Deci 9 lei și declarația ta găsești poate distruge oriunde. industria cosmetică modernă. Că...
Să știi că pe site sunt vreo 300-400 de itemuri digitale legate de cosmetic. Nu doar astea, câteva pe care le-am adus. Toate românești. Poate mai tu pe acasă rețete. O să caut pe acasă rețete. Foarte mult, da. Și să promovăm lucrul ăsta, să ne întoarcem la simplu. Pentru că e bun, nu pentru că e ieftin sau pentru că suntem români. Și pentru că s-a demonstrat că e bun.